Un miracol pe zi. Prin rănile lui suntem tămăduiți. Dumnezeu înțelege când oamenii te abandonează. Fiecare dintre noi a experimentat măcar o dată în viață sentimentul acesta. A fost prieteni care au uitat de tine când ai avut cea mai mare nevoie de ei, sau uneori persoane foarte apropiate, oameni pe care ai contat, au plecat. Poate că e un partener de viață care, chiar dacă a rămas lângă tine, este absent de mult. Poate că a fost tatăl tău care a plecat când încă mai aveai nevoie de un părinte. Durerea te face să te izolezi și mai mult și să nu mai ai încredere în nimeni. Iisus a experimentat acest sentiment dureros. El a fost disprețuit și părăsit de oameni. Om al durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit că îți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Unul din psalmii mesianici spune: "Ai îndepărtat de la mine pe toți prietenii mei, m-ai făcut o pricină de scârbă pentru ei, sunt închis și nu pot să ies." Psalmul 88:8. Chiar dacă avem senzația că în seara când Hristos a fost judecat se gândea la alte lucruri, adevărul e că senzația că a fost abandonat de toți a fost extrem de dureroasă. Toți au fugit și l-au lăsat. Cei care au văzut minunile, au văzut schimbarea la față, învierile din morți, în momentul arestării lui Iisus s-au făcut nevăzuți. Iisus știe ce simți când oamenii în care ai investit pleacă. Rănile acestea au fost și în inima lui. Tocmai de aceea îți reamintește că el a suferit ca tu să poți fi eliberat și vindecat. Prin rănile lui ești vindecat. Lasă ca dragostea lui să topească amărăciunea și dezamăgirea ta și primește vindecarea prin rănile lui. Mă bucur că existi! Ieși din cotidian, deschide ochii și vezi minunile din viața ta. Un miracol pe zi.